La un nou episod de Brawlhalla. Suntem alături de Suru pe Skype. Și jucăm Ranked contra Sorin. Ok, se vede bine. Și sper să strângem multe like-uri și să nu uitați să, da, și să nu uitați să apăsați butonul de subscribe. Iar vrei să vezi bătaie. Care bate pe care? Mamă, e normal, da, Sorin. Doar eu joc, pentru că eu am laptopul acasă la mine în Carasebe și sunt la bunici. Mâine mi-l aduce și mie aici. Unde stau eu. Și pe telefon. Deci noi, eu, Patrick, Suru, stăm în Caransebeș. Adică în Caransebeș. Și el e plecat. Da, și Claudiu. Eu sunt plecat la pena. Extracție. Iar... Ai, și cred că dacă s-au abonat abonații mei la tine, cred că îl cunosc. Că poate s-au abonat de Daru, știi? Da. Știi, și el e tot din Boiana. Știi meciul de Brawlhalla? Nu, mă urât odată. Oricum primul meci, că e așa, mă încălzesc. Faci câteva meciuri, 5 meciuri, cam așa. Wow, oleu, bă, dar mai cât mai filmezi 10 minute. Am pus azi. Azi? Da, știu. Da, pun mâine. Mâine o să apară... Azi n-ai pus, mă. A, da. Patrick a pus azi, cred. Da. Mâine o să apară un episod de... da, Bill Battle. Și... cum îi spune? Nu, Mitosis și acest episod. Când voi îl vedeți, va fi azi joi, da? Da. Na, o să-l vedeți vineri. Să-l vedeți vineri. Pentru că l-a filmat. Le-am făcut azi, ca să mă scap mâine, să mai am nicio treabă. Bă, dar trebuia să lași tot meciul ăla de LOL. Ăla m-a plăcut meciul de LOL, da? Păi da, l-am lăsat. Nu tot, nu l-ai lăsat pe tot, n-ai arătat cum ai văzut acolo. Am pierdut oricum, că Vlad ăla stă și se uită. Cât a fost scorul? Nu stat APC. Păi? Nu trebuie să-și facă ceva. Să-și facă canalul de YouTube, el, YouTuberul preferat. Ca și știe el. Nici nu știe să-și facă video. Setările nu știe să-și le facă. Bă, stai o țără, că am fost afectat, că... Adică, dacă s-a auzit cineva că mă strigă, am fost că mi-a dat cineva o înghețată, un beci. Jocul ăsta... Să spuneți în comentarii dacă câte episoade vreți să punem în fiecare zi, pentru că e vacanță. Și putem filma toți 3 sau 4. Depinde. Cu cine filmă? Ai, iar. Meciul ăsta este pierdut. Da. E doar ăla de încălzire. Da, că după jocul altceva. Da. Skill nu filmez. Skill-ul nu mai. Ce? Nu mai filmez skill. Ok, o să jucăm cu cor. Dar tu ai campion cu păr zis. Da, am 2-3. Da, de 9400. Amândoi. 2 de 9400 și unul de 2300. Oh, pumni. Ok? Nu? Elimina. Asta e de încălzire. Am fost bad. Dez. Am fost... Na, las. Măcar să câștigăm acest match. Sunt în divizia Silver. Silver, nu ești platină 5. Nu mai. Că s-a restartat. Ce Silver ești? Silver. Oh, that's nice, bro. Se vezi pe filmare, se vezi cum l-am nimerit pe unul. Cred că îl pun azi. Sau
Azi am filmat. Bă, mine pune azi, bă. Că mâine mi filmez alte minigame-uri cu mine, știi? Azi am filmat 4 episoade și sper să ne ținem tot așa. Și le-ai postat pe toate 4. Asta. Dar poți să ai butonul de setare? Nu, am restartat toate. Am pus. Am fost puțin pe mut. A intrat cineva în cameră. Și mă mare asta. Trebuie să setez pe unde ăla. Știi, să-mi... O să-mi punem... Că am OBS în engleză. Nu știu mai... Pune-te în română, că știi mai bine. Păi da. Oh, mamă! Eu cu Patrick așa. Dacă bă! Frumos! Și... Am sperați să nu mor. Premianții. Da, mama. Vai, ce să spun? Hai că acum nu am timp, trebuie să fac ceva. Trebuie să filmezi. Trebuie să... El nu zicea nimic acum. Nu. Ai dat pe mult. Închide ușa. Nu. Lasă că nu îi deranjează. A intrat cineva în ușă, în cameră. Sper să nu vă sperați. Nu vă sperați. Lasă-i și cu mame. Hai, cum se mai întâmplă? Ce mai întâmplă? Nu va fi tot timp. Nu frumos. Ah, Eu verde. La video man. Ce face fratele? e plecat. Să știți că fratele lui este un maestru la LOL. Platină 3. Platină 3, Am băiatul câștigat, yes. Dacă vreți să vă uitați, las numele în descriere de la LOL. la LOL. Vedeți că e E1. E pe 1, nu? Pe EU Nord și de Vest. Da. Na. Europa de Nord și de Est. Nu pe EU. Na. Da. Și vă lăsam în descriere. Am câștigat un meci și am pierdut un meci. Bravo. Mai faci 2 sau? Fac, e destul. Cât am filmat? 8 minute. Hai, 20 de minute. Să aveți la ce să vă uitați. Da, e destul de tare Brawlhalla. Da, bă, da. Toată faza e. Nu-aș putea să te știi când se joacă cineva un joc fain și tu nu-l ai. Da, dar asta e gratis de pe Steam. Scrieți Brawlhalla și vi luați. Dacă vreți să mai jucați... filmez și CSGO. Poate o să filmeze și Denis, că poate îi dau contul meu de CSGO. Nu Denis. Dacă vreți să jucați și cu mine, vă instalați Brawlhalla și vedem după cum facem. O să vă dea numele. Da, o să vă las și Skype-ul în descriere. Dar faci un Skype pentru abonați, bă. Nu mai fac. Fac de... Când ai 1000 de abonați, faci Skype pentru abonați. Da, fac. Mai acum, nu mai... Sper să... se aboneze. Să nu uitați să apăsați butonul de like și să nu uitați subscribe. Și uite... Băi, acolo vreau, cum să spun eu, foarte... Pui, ce am dat ăla. Iar-te, George Epic Skater. Uai, ce era să fac frumfli. E mereu puțină. Se joacă, dar eu nu m-am dus. Oricum e cineva la mine. Aș fi prea cald afară. Și poate începe ploaia și atunci e n-aș. Păi începe. O să apară vreo 4-5 episoade pe zi.
Mind, dacă apăsați butonul de like și subscribe. Vedem. Au postat. Îmi scrie Mind. Bun. Trebuie să vă apăsa, că dacă nu... Că trebuie să știu lua, că filmezi. Bă, frate. YouTube.com, promovarea lui Denis, abonați-vă, da. Apăsați Survivor Games. Gata, i-am spus. Sper să facă ceva. Ai spus că filmez? Iar notificările. Da. Ai băgat melodia? Nu, e de la notificări de la telefon. De la YouTube. Oricum nu abonez pe telefonul meu, că... Poate să face și vlog. Tu pe telefon. Nu. Tot asta. Da, o să facem poate și vloguri. O să-mi iau un program de filmat vloguri. Ai văzut, Casi, avem noi un prieten în cartier, îl cheamă Perfect Gamer. Dacă vreți să vă abonați la el, face live-uri. Okay. Are 150 de abonați și a făcut facecam de la 5 abonați. Și are succes. Într-o lună au făcut 150. A câștigat? Ok, câte minute ai filmat? Mai fă un meci de Brawlhalla și de... 11 minute. Ok. Să scrieți în comentarii dacă vă Da, place... dacă vă place și vreți să continuăm cu această serie și dacă vreți să jucați cu mine. Da, Outlast pe bani? Da. Dar poți să le iei pirata, dar na, degeaba. Îmi nașpa, atunci anunț de toate safe-urile. Who's Your Daddy? Your Daddy tot așa e. O să pus seria. Da, da. Noi nu-l avem de pe Steam. Da, da. Dar poate mai găsim jocuri până... Putem juca online. Poate mai găsim alte jocuri, știi? Și... Frumos. Speranța e mare. Dacă are Denis 20 de abonați, vei face un giveaway, nu? Da, da. Un compremiu. Dacă poate și la 10 abonați. Da. Și la 10 va dacă face vreți un giveaway. un premium, putem juca și cu Suru și cu Patrick. Ne aveți cumpărat, dar putem să vă dăruim. Denis o să facă live, dacă se strâng 5 persoane sau 5 like-uri, Denis va face giveaway, o să-i arăt eu cum să-l facă. Pentru că am văzut la Mr. Ozloloș. Ok, oameni buni, sperați să nu pierd. Dacă câștigi meciul ăsta, ce se întâmplă? Păi am putea să mă calific în altă divizie, dar mai am meciuri până mă calific. Frumos. Pot să mă bag în gold. Frumos, frumos. Le vedeți? Frumos. Și. Holy moly, ce frumos am luat-o. Sunteți pe filmare să vezi cum am luat-o cu armă. Am murit, dar nu-i nimic. Și jocul este încă în beta, puteți vedea în stânga jos. Dar chiar dacă este în beta, tot este fain jocul. Hai-l pe Vlad, a intrat pe scaun. Veni, se duce afară? Nu. Mai 5 minute! Da. Ăsta a fost vărsul. Da. Are nimic, da. Scuzați. Haideți. Hai, faceți galerie, hai. Hai, Denis, Da, și mă. hai, Denis. Și, hai. Abo. Așa vă, tot așa vă vreau.
Easy. Ok, și trebuie să mai am multe puncte. Cam atât cu acest episod. Eu am fost Denis, el a fost Uru. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!